Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la o nouă etalare în cărțile de tarot. După cum puteți observa, avem varianta numărul 1 și varianta numărul 2. O să vă rog să vă alegeți una dintre cele două variante cu care considerați că rezonați cel mai bine sau să le ascultați pe ambele și să luați doar ceea ce vi se potrivește. Dar, între timp, până când voi vă hotărâți ce variantă alegeți, eu pot să vă spun că am venit cu noutăți pentru voi și anume am deschis un spațiu online pentru cei care simt că e timpul să-și vindece rădăcina suferinței, nu doar simptomele. Practic Theta Healing, o tehnică profundă de transformare energetică și emoțională care lucrează cu subconștientul, acolo unde se ascund convingerile care ne sabotează, fricile moștenite, tiparele care ne țin blocați. Dacă simți că porți în tine răni vechi, tipare care se repetă, blocaje inexplicabile sau o nevoie reală de reconectare cu cine ești cu adevărat, acest proces este pentru tine. Lucrezi intuitiv, cu respect pentru sufletul tău și adevărul tău interior. Dacă rezonezi cu ce ți-am spus până acum, scrie-mi sau poți să-mi lași un mesaj pe WhatsApp. Pentru că în descrierea videoclipului găsești detaliile de contact. Eu nu conving pe nimeni să vină la ședințe de Theta Healing privat sau chiar ședințe de tarot, chem doar pe cei care știu că sunt gata să primească în viața lor ceea ce eu ofer. Cu ajutorul lui Dumnezeu, bineînțeles. Așa că, începând de acum, vă aștept la ședințe de Theta Healing, ședințe de tarot, consiliere sau, de ce nu, le îmbinăm pe toate într-una singură dacă doriți. Așa că vă stau la dispoziție. Bun, cam astea au fost informațiile noi pe care am vrut să vi le spun. Iar acum voi începe cu varianta numărul 1. Hai să vedem ce vor să ne transmită cărțile pentru voi, ce trebuie voi să aflați în această etalare. Bun, hai să vedem. Ceva aici s-a dărâmat, ceva aici s-a stricat, ceva aici nu mai funcționează. Oare de ce? Hai să vedem. De ce nu mai funcționează? O să mut puțin cărțile ca să am spațiu. Ok. Hai să vedem de ce nu mai funcționează și cum se va termina toată această situație. Wow! Hai să vedem. Și un rezultat pentru voi. Deja mi-a și ieșit rezultatul. Bun, în primul rând văd că stați și așteptați un mesaj. Așteptați o veste. V-ați ruga la Dumnezeu să vi se îndeplinească o dorință. Așteptați cumva ca cineva să vă trimită ceva. Că vă trimite un mesaj, că vă trimite un cadou, că vă trimite un gând bun, da? Cel puțin așa sperați voi, așa vă doriți voi. Și într-adevăr, acel mesaj, acea dorință vi se îndeplinește. Mesajul, să știți că va fi unul scris. După care, bineînțeles că va fi și verbal. Dar, momentan, prima reacție este scris. N-ar fi nimic exclus pentru cei care așteptați un răspuns de la un examen, de la un nou loc de muncă și așa mai departe, să primiți acel răspuns. Ideea este că în momentul în care primiți răspunsul, acest răspuns aș putea să spun că vine pe neașteptate. Sau vă găsește nepregătite pentru a primi acest
mesaj și cumva rămâneți destul de confuze și rămâneți în visare și rămâneți în nostalgie și așa mai departe, dar nu vă văd momentan să și luați atitudine. Cumva, da, sunteți fericite că ați primit mesajul respectiv, deci e un mesaj de bine, dar poate că e un mesaj la care voi nu vă mai așteptați. E un mesaj care, chiar dacă v-ați așteptat să primiți un mesaj din partea persoanei respective, parcă nu vă vine să credeți că vă vorbește atât de frumos. Parcă nu vă vine să credeți ce cuvinte folosește și așa mai departe. Și rămâneți un pic așa într-o nostalgie din aia și într-o visare și ca și când sunteți îndrăgostite la 20 de ani. Energia voastră, într-adevăr, este una foarte bună și mi este foarte clar că această energie și acest mesaj pe care voi îl așteptați, din punctul meu de vedere, este mai mult din partea unei persoane iubite decât de la o instituție că vreți să vă angajați sau decât de la, sunt prea puține cazurile în care vă gândiți să vă vină răspunsul de la o anumită instituție. Mai mult vă gândiți din punct de vedere al iubirii. Și da, într-adevăr, acest mesaj urmează să vină. E clar că pentru unele dintre voi acest mesaj este de la această persoană de care v-ați despărțit sau cu care ați avut o discuție destul de aprinsă și ați considerat că totul s-a terminat. Pentru alte persoane poate să fie vorba de o relație nouă de la o persoană la care poate nici nu v-ați așteptat că vă dă atenție. V-ați luat, da, ați fost oarecum îndrăgostite de persoana respectivă, ați văzut că nu vă bagă în seamă, că nu vă scrie și așa mai departe și v-ați cam luat gândul de la persoana respectivă. Ei, ce să vezi, tocmai acum vine mesajul de la persoana respectivă. Ca o confirmare a sunat telefonul, da? Deci, ok, bun. Voi, în relația pe care ați avut-o, în relația pe care ați dus-o înainte, într-adevăr ați dus foarte multe poveri, foarte multe greutăți. Ați tras de relația respectivă cât ați putut de mult, dar acum parcă nu mai puteți. În relația respectivă, parcă ați uitat ce înseamnă cuvântul fericire, parcă ați uitat ce înseamnă cuvântul bucurie. În permanență ați fost atrasă de lucrurile și de munca din gospodărie, de viața de zi cu zi și ați uitat parcă să vă mai bucurați inclusiv de voi în primul rând și mai apoi de restul ce aveți în jurul vostru. Chiar dacă erați persoane care poate aveați, din punct de vedere financiar, material, aveați poate tot ce vă trebuie, dar din cauza situației în care v-ați aflat, parcă nu mai vedeați bogăția care stă în jurul vostru, parcă erați într-o sărăcie continuă, cu toate că nu erau așa, pentru că ați uitat să vă mai bucurați de ceea ce aveți, de ceea ce ați agonisit, de ceea ce ați primit și așa mai departe. E clar că vă gândiți destul de serios ce să faceți pe mai departe, dar cred că până să dați un răspuns clar acestei persoane, în primul rând, vă regăsiți voi pe voi, vă bucurați voi în primul rând de viață, de libertate, de o viață fără stres, fără griji și cred că plecați inclusiv și într-o călătorie destul de curând în primul rând pentru liniștea voastră interioară și mai apoi pentru gândurile, să vă adunați gândurile pentru ce vreți să faceți pe mai departe. Într-adevăr, această persoană vine la voi și spune că s-a schimbat, că își dorește o altă viață, că este un alt om, că și-a dat seama că fără voi nu poate trăi și așa mai departe. Însă, cât de mult voi mai credeți această persoană? Pentru că îmi este foarte clar că pentru o parte dintre voi nu mai credeți, nu mai aveți speranță că această persoană se mai poate schimba. Și într-adevăr, aveți dreptate. Pentru că dacă aveți încredere și ați avut, cred că deja, încredere în această persoană când a venit și v-a făcut promisiunile pe care vi le-a făcut, dar ce să vezi, ați rămas din nou dezamăgite, ați rămas din nou
în acea energie de dezamăgire, de rănire, de frustrare, de ciudă că i-ați mai dat o șansă și unei persoane care nu merita. Iar acum, de această dată, spuneți și vă gândiți, mie mai bine singură decât să stau lângă o persoană care nu știe să facă altceva decât să mă mintă, decât să mă înșele, decât să mă trădeze, să nu mă respecte și așa mai departe. Și bine faceți. De ce faceți bine? Pentru că, într-adevăr, există multe oportunități în jurul vostru. Există multe persoane care, într-adevăr, vă vor lângă ei. Eu zic că chiar veți cunoaște persoana norocoasă pentru voi, să zicem așa, sau relația norocoasă, o veți cunoaște seara. Posibil să fie la o petrecere, dar nu neapărat. Poate să fie la o petrecere, să fiți amândoi în aceeași încăpere, dar de fapt să vă scrieți mesaje pe telefoane, pentru că poate niciunul nu are curajul să îl abordeze pe celălalt. Sau poate fi la un loc de muncă. Da, ideea este că văd că sau poate pe rețele de socializare. De ce? Pentru că văd că această persoană nouă pe care o cunoașteți, o veți cunoaște într-un spațiu mai aglomerat. Nu într-un spațiu, nu știu, mergi pe stradă și te întâlnești cu persoana respectivă și bună, ce mai faci? Hai să vedem dacă putem sau nu putem să vă formăm un cuplu. Nu, da? Dar ideea este că această persoană nouă care apare în viața voastră vă face să visați din nou, vă face să reveniți la forma voastră inițială, vă face să vă simțiți din nou bine în pielea voastră. Într-adevăr, aici, indiferent cât de multă siguranță încearcă această persoană nouă să vă dea, să vă ofere, voi sunteți cumva mereu în gardă, sunteți mereu pe punctul de a o lua la fugă, mai aveți încă neîncredere. Este de înțeles toate aceste lucruri, doar că un pic de atenție, pentru că e posibil să treceți de la o extremă la alta. Adică, astăzi să-i oferiți persoanei încredere totală, iar mâine să vă purtați ca și cum vă este frică să-i oferiți încredere, vă este frică de relație, vă este frică de el și așa mai departe. Și cumva această persoană la un moment dat nu înțelege ce trebuie să mai facă și cum trebuie să mai facă pentru ca voi să înțelegeți ce își dorește și ce nu își dorește. Într-adevăr, voi aveți aceste traume din trecut, aceste traume care trebuie rezolvate și cumva orice gest pe care îl face această persoană și cumva se aseamănă cu un gest făcut de persoana din trecut, deja la voi se face o asociere și considerați că și această persoană este la fel. Și atunci începeți să o luați la fugă cumva, să vă răciți de persoană și așa mai departe și persoana să nu înțeleagă ce se întâmplă, dar nu pentru că ar fi greșit cu ceva, ci pentru că voi aveți anumite traume nevindecate. Hai să vedem sentimente în această relație nouă. Da, mi se pare că, deci, nu e că mi se pare, într-adevăr, sentimente sunt. E adevărat că această persoană este o persoană poate mai rece, este o persoană care nu arată sentimentele din prima, însă tot voi sunteți cele care stați și vă gândiți. Și cumva e ca și cum mă iubește, nu mă iubește, mă iubește, nu mă iubește, astăzi că vă iubește, mâine că nu vă mai iubește. Și tot așa. Deci încercați să ajungeți la un sentiment comun, da? E bine să mai ai și îndoieli din când în când, dar să nu fii atât de duală în a gândi ce simte sau ce nu simte pentru tine. Din punctul meu de vedere, în momentul în care vei sta și te vei gândi mă iubește, nu mă iubește, nu mă iubește, nu mă iubește, în momentul ăla vei primi un apel din partea acestei persoane și lucrurile le veți clarifica într-un mod destul de plăcut și frumos. Dar e clar că
mai durează puțin până se clarifică aceste lucruri. Ideea este să aveți mai multă încredere în voi. Dar nu uitați un singur lucru. Cărțile de tarot vă sfătuiesc. Viața voastră este o călătorie, iar destinația vă alegeți singuri, fiecare dintre voi. Eu cam atât am avut de spus pentru voi și vă mulțumesc că m-ați ascultat și voi trece la varianta cu numărul 2. Hai să vedem și pentru cei de la varianta cu numărul 2 și anume aceste cărți de tarot. Hai să vedem ce vor să ne spună cărțile pentru cei de la varianta numărul 2. Bun. În primul rând aici văd că vorbim despre o relație mereu în transformare, mereu în schimbare, mereu altceva din punct de vedere relațional. Este într-adevăr iubire între voi, dar fiecare dintre voi e destul de confuz în privința celuilalt, ceea ce simt. Ambii, indiferent că sunteți într-o relație de ani de zile, indiferent că vorbim despre o relație nouă, stați și vă gândiți și sunteți destul de confuz. În primul rând, ce simțiți voi față de cealaltă persoană, dar și dacă cealaltă persoană simte la fel pentru voi, la fel cum simțiți voi. Aici pot să zic că indiferent de cât de lungă e această relație, încă mai sunt lucruri pe care să le învățați unul despre celălalt. Cumva, fiecare dintre voi are momente când gândește că e o relație toxică, că lucrurile nu merg în direcția bună, că nu se mai poate întâmpla nimic bun și așa mai departe. Iar celălalt gândește, vrea să-mi ia, în permanență stă cu frica că îi se fură ceva, în permanență stă cu frica că pierde ceva, în permanență în această relație e mereu o frică. Frica că poate îi se ia ceva material, dar frica este și frica că pune sentimente după care rămâne dezamăgit pentru că voi plecați din relație. Aici ați încercat de-a lungul timpului să creați un echilibru, ați încercat să duceți această relație să funcționeze, să meargă mai departe și așa mai departe. Chiar v-ați gândit să faceți o familie, să faceți copii, dar până și la acest aspect al familiei există o confuzie, în sensul că vă întrebați dacă voi faceți o familie, atât voi cât și cealaltă persoană. Aici nu vorbim doar despre voi sau doar despre cealaltă persoană. Aici, din punctul meu de vedere, este o confuzie destul de clară din partea amândurora. Nu știți și nu sunteți siguri că această relație, această familie pe care voi vreți să o construiți, va avea un final cu happy end. Aici fiecare dintre voi se gândește, dar dacă investesc sentimente și nu merge, dar dacă investesc finanțe și nu merge, dar dacă fac lucrul respectiv și nu merge și așa mai departe. Mi-e foarte clar că cel puțin unul din voi se gândește la ce poate câștiga din punct de vedere material și financiar din această situație și cum poate controla
toată această situație de a câștiga din punct de vedere financiar. Și celălalt este mai mult, într-adevăr, pe parte de iubire. Dar atâta timp cât nu reușiți să stați de vorbă și să ajungeți la un numitor comun, indiferent de ce vrea fiecare să facă și cum vrea să facă, lucrurile nu vor putea funcționa, pentru că fiecare dintre voi vine cu anumite frici din trecut, vine cu anumite traume, dar dacă nu le discutați și nu reușiți să vă înțelegeți unul pe celălalt, lucrurile n-au cum să meargă într-o direcție pozitivă, indiferent dacă investiți din punct de vedere emoțional sau din punct de vedere financiar sau din ce punct de vedere vreți voi să investiți. Pentru că până acum deja ați văzut cam cum funcționează această relație și deja aveți anumite regrete pe că ați făcut anumite lucruri și lucrurile nu au funcționat așa cum voi v-ați dorit. Poate că regretați că v-ați implicat prea mult emoțional, poate regretați că v-ați implicat prea mult financiar, poate regretați, nu știu, alte lucruri. Dar ideea este că, din câte văd aici, niciunul nu renunțați la celălalt. Niciunul nu spuneți, ok, hai să discutăm, hai să vedem încotro ne îndreptăm și de fapt ce trebuie. Amândoi sunteți nemulțumiți, amândoi aveți anumite goluri în această situație și în această relație, dar atâta timp cât nu le discutați, atâta timp cât nu le clarificați, lucrurile nu au cum să meargă într-o direcție pozitivă, indiferent că vreți voi să faceți nuntă sau ce vreți voi să faceți din punct de vedere al stabilității. Ceea ce este bine până la urmă este că cel puțin unul dintre voi are curaj și, dacă nu verbal, măcar printr-un mesaj scris, spune ce dorințe are, spune cum vede această relație, spune ce își dorește de la această relație, spune cum vede viitorul acestei relații și de acolo începeți să discutați. Bineînțeles că această discuție, în acest moment aș putea să spun că va fi o discuție echilibrată. Dar nu neapărat că va avea un punct comun curând. De ce? Pentru că fiecare dintre voi aveți orgolii. Fiecare dintre voi considerați că aveți dreptate. Fiecare dintre voi considerați că este mai bine cum zice el. Da? Și atunci, cum zice el sau ea? Da? Da? Voi considerați că aveți dreptate cum ziceți voi, el consideră că are dreptate cum zice el. Și atunci fiecare își duce dreptatea lui mai departe. Dar ce trebuie să înțelegeți voi aici este că trebuie ca această relație să funcționeze pe mai departe, trebuie să ajungeți la un numitor comun și fiecare să își recunoască partea de adevăr și partea de mai puțin adevăr. Este într-adevăr și o legătură în care cumva voi vreți să vă și despărțiți, dar vreți să rămâneți și împreună. Vreți să aveți și libertate, dar vreți să și controlați relația. Nu se poate așa. Trebuie să vă gândiți foarte clar ce vreți și cum vreți pe mai departe să fie această relație. Pentru că altfel nu veți ajunge decât să vă certați, decât să aveți frustrări, decât să aveți regrete și așa mai departe. Regrete și frustrări care se acumulează. Sunt multe lucruri care fiecare dintre voi s-a abținut să nu le zică. Acum, voi sunteți, fiecare dintre voi, noi aici nu vorbim despre unul sau despre celălalt, vorbim despre fiecare dintre voi din relația asta. Este ca o oală sub presiune. În momentul în care această oală cu presiune face vum, amândoi explodați și este posibil chiar să ajungeți la o discuție destul de aprinsă. Însă, discuția respectivă destul de aprinsă, din punctul meu de vedere, vă face și bine. De ce vă face și bine? Pentru că în momentul în care veți ajunge să discutați, veți și spune fiecare ce gândește. Fiecare veți spune adevărul nemascat. Doar că în acel moment fiecare dintre voi trebuie să aibă și mintea clară să înțeleagă lucrurile la adevărata lor esență, nu la nervi, nu la stres. Pentru că e clar că atunci când gândești lucrurile și le primești informațiile la nervi, nu le mai primești
așa cum ar trebui să ajungă. Mai apoi, când te calmezi, îți dai seama că, de fapt, persoana respectivă, când a spus un anumit lucru, l-a spus dintr-un anumit punct de vedere și dacă te pui un pic în locul persoanei, îți dai seama ce a vrut să spună. Dar altfel, nu. Hai să vedem totuși cum va fi până la final această situație, această relație. Voi sunteți femei independente, sunteți femei care vă descurcați singure, sunteți femei frumoase, atât la interior cât și la exterior, sunteți femei care doriți adevărul, sunteți femei care vreți adevărul și din partea celeilalte persoane, sunteți femei care încă mai munciți și mai trageți de această relație cât de mult se poate, dar și ce este bine aici este că vă vine acel click. Acel click care îți spune cum să vorbești cu persoana respectivă, ce să-i spui persoanei respective, încât să reușești să scoți la lumină persoana respectivă. Pentru că, din punctul meu de vedere, în relația asta, voi sunteți stâlpul. Cealaltă persoană este o persoană care gândește lucrurile rațional, dar nu face pași. Adică, nu discută ca să nu se certe, nu discută ca să nu vă supere, nu discută ca să nu iște un scandal, nu discută ca evită discuția ca să nu vă despărțiți și așa mai departe. Dar în același timp, persoana este și destul de confuză în acest moment în legătură cu voi și cu relația voastră. Și aici voi trebuie să mergeți înspre persoana respectivă și să luați lucrurile cu foarte, foarte mult calm și tact și să reușiți să explicați persoanei respective pe limba sa. Pentru că persoana e atât de confuză, atât de bulversată, încât în acest moment nu înțelege ce îi spuneți voi. Nu e că nu vrea să înțeleagă, ci nu poate. În acest moment nu poate duce această conversație. Se poate întâmpla să fie poate stresat și din cauza relații ce se întâmplă între voi, se poate întâmpla să fie stresat și din cauza jobului, se poate întâmpla să fie obosit sau poate chiar să aibă o problemă de sănătate și poate și acest factor este încă un motiv pentru care această persoană nu poate înțelege în acest moment ce îi explicați voi. De asta eu cred că aici comunicarea între voi este mai bine să fie scrisă decât vorbită și să fie în termeni pe care, în termeni clari, pe care această persoană să îi înțeleagă. Pentru că dacă nu folosiți termenii clari și simplu și clar trebuie cu această persoană, dacă nu folosiți termenii simplu și clar, s-ar putea să băgați această persoană mai tare în ceață, mai tare în confuzie, mai tare să nu înțeleagă ce ați vrut să spuneți și să de la o mică scânteie să se facă dita mai flacăra. Da? Deci un pic de atenție. N-aș putea să vă spun aici în acest moment nici că merge situația într-o direcție pozitivă, nici că merge într-una negativă. De ce spun acest lucru? Pentru că totul depinde de fiecare dintre voi, de la persoană la persoană, cum veți ști să discutați, cum veți ști să puneți problema. Dacă într-adevăr vreți să știți la nivel personal pentru fiecare dintre voi, vă aștept la o etalare privată. Bineînțeles, contra cost. Dacă nu, atunci fiecare se gândește cum poate să procedeze încât situația să meargă în direcția pozitivă. Eu cam atât am avut de spus pentru voi, vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!